vecii vecilor. Amin. Arhieria voastră să o pomenească Domnul Dumnezeu într-o împărăția sa, totdeauna cu Domnul și pururea și în vecii vecilor. Amin. Înaltă Sfințitul Părintele nostru Teofan, Arhiepiscopiliașilor și Mitropolitul Moldovei și Bucovinei, să-L pomenească Domnul Dumnezeu în împărăția sa. Amin. Pe preacuviosul Părintele nostru Stareț, Arhimatritul Benedict, împreună cu toți părinții, frații, ospenitori, închinătorii și binefăcătorii acestei sfinte mănăstiri, să-i pomenească Domnul Dumnezeu în împărăția sa. Amin. Noaptelor și pe iubitoarea de Hristos armată, să-i pomenească Domnul Dumnezeu în împărăția sa. Amin. Pe frații noștri, arhierei, romonac, preoți, erodiacru, diacru, monac și monahii, pe toți cei din clerul bisericesc și cinul călugăresc, să-i pomenească Domnul Dumnezeu în împărăția sa. Amin. Arhia voastră să o pomenească Domnul Dumnezeu într-o împărăția sa, totdeauna și pururea și în vecii vecilor. Amin. Neamăriție, fericire, Patriarhii României, Miron, Nicodim, Iustinian, Iustin și Teofil, pe mitropoliții Moldovei și Bucovinei anumiți în Domnul, și pe episcopul Emilian, cu toți neamurii cel adormit, să-i pomenească Domnul Dumnezeu în împărăția sa. Amin. Pe fericiții timpărei Sfintei Mănăstirii acesteia și pe alți scriitori, miluitori și făcători de bine, se pomenească Domnul Dumnezeu în împărăția sa. Amin. Eroi, ostași și luptători români căzuți pe toate câmpurile de luptă, în toate timpurile și în toate locurile, pe cei jefuiți în lagărele, închisori și în deportări, pentru libertatea, credința, demnitatea și unitatea poporului român, se pomenească Domnul Dumnezeu în împărăția sa. Amin. Pe toți și adormiți dintre neamurile noastre, strămoși, moși, părinți, frați, surori, fii și fiice, și toți cei dintr-o rudenie cu noi, pe fiecare după numele Său, se pomenească Domnul Dumnezeu în împărăția sa. Amin. Și pe voi, pe toți, drept măritorilor creștini, să vă pomenească Domnul Dumnezeu în împărăția sa, totdeauna, acum și pururea și în vecii vecilor. Cred într-unul Dumnezeu, Dumnezeu adevărat, născut din Duhul, cel
așa să vină cu slavă, să judece vii și morții, a cărei împărăție nu va avea Harul Domnului nostru Iisus Hristos și dragostea lui Dumnezeu Tatăl și părtășia Sfântului Duh să fie cu voi cu toți. Să avem inimile. Mulțumim Domnului. Amin. Preacuvioase Părinte Stareț, preacuvioși părinți, preacucernici părinți, îndurerată familie, iubiți credincioși și credincioase. Binecuvântarea în al preasfințitului Părinte Mitropolit Teofan, astăzi la împlinirea sorocului de 40 de zile, de la plecarea dincolo de zare, în Împărăția Luminii, a preasfințitului Emilian Crișanu, fiu duhovnicesc al acestei Sfinte Mănăstiri și cu metania aici, unde s-a întors să-și doarmă somnul de veci până la obștească înviere, am venit să înălțăm rugăciune înaintea lui Dumnezeu, să vărsăm o lacrimă și să cerem ca Dumnezeu să ilumineze călătoria și slujirea Lui dincolo în împărăția sa. Un obicei vechi în antichitate, în Țara Sfântă, prevedea ca atunci când cineva drag pleacă din lumea aceasta, familia și apropiații, cei care l-au cunoscut și l-au iubit, să meargă la mormânt, să zică rugăciuni și să așeze o piatră. În funcție de numărul pietrelor care se adunau acolo deasupra unui mormânt, se putea ști cât de iubit și cât de important a fost omul respectiv. În spatele fiecarei pietre, desigur, aflându-se în primul rând rugăciune și lacrimi. Noi, cei de astăzi, iubiți credincioși, când conducem și așezăm în cimitir, la locul de veci, cum spunem noi, trupul cuiva drag, punem deasupra pământ și flori, iar apoi, desigur, rugăciunile îndătinate. În fața lui Dumnezeu, însă, se cunoaște dacă un om a fost iubit sau nu după pietrele care sunt deasupra mormântului sau florile sau lumânările pe care le așezăm, ci mai ales dacă modul lui de viețuire, dacă a fost unul cu adevărat plăcut lui Dumnezeu, este amintit, păstrat și urmat. Noi, la pomenirea preasfințitului Emilian, credem că mormântul lui, chiar dacă este împodobit cu flori, nu e cel mai important lucru, ci dacă cuvintele și slujirea lui din timpul vieții vor fi păstrate și urmate de cei care l-au cunoscut, de ucenici și de cei care doresc să fie în comuniune cu dânsul de aici, în lumea de dincolo. De aceea, deci, iubiții mei, am venit să aducem rugăciune lui Dumnezeu și să arătăm că suntem în comuniune duhovnicească cu preasfințitul care a slujit cu multă râvnă cât timp
a fost rânduit și îngăduit de Dumnezeu pe pământ, dar continuă să slujească și dincolo de împărăția cerurilor. Dator suntem să îl pomenim, dar mai ales să urmăm învățăturile sale cele după Evanghelie, pe care, ca arhiereu al bisericii noastre, le-a îndeplinit cu timp și fără timp. Îl rugăm deci pe Dumnezeu să binecuvinteze slujirea Lui de dincolo și să-L așeze în ceata marilor ierarhi, care săvârșesc liturghia cea neînserată în împărăția Lui. Iar pe cei care au rămas aici, pe pământ, obștea mănăstirii, colaboratorii dânsului, preoții, frații ierarhi, familia și cei care l-au cunoscut, să îl purtăm în rugăciune, să ne amintim de povețele și de glasul lui blând, iar în ziua cea neînserată a împărăției sale, să facă Domnul să ne întâlnim din nou și să fim iarăși în comuniune. Amin. Dumnezeu să-L ierte și să-L odihnească în Dumnezeu. La Sfinția voastră, preacuvios părinți, preacucenici părinți, iubiți credincioși și întristată familie, iată, după cum a spus Preasfințitul, ne-am adunat aici să ne facem în amintire pe cel ce a fost Preasfințitul Emilian, care a fost de aici, din Mănăstirea Neamț. Desigur, s-a făcut pomenire și la Arhiepiscopia Aradului, iată, acum aici, și nu ne rămâne decât să-L pomenim și să-L avem în rugăciunile noastre, fiindcă numai așa putem noi să fim în comuniune, cei care suntem aici pe pământ și cei care sunt plecați dincolo. Desigur, am săvârșit aici Sfânta Liturghie, am avut bucuria de a avea în mijlocul nostru Preasfințitul Teofil, care a venit de multe ori la Mănăstirea Neamț, dar în calitate de episcop a venit acum și mulțumim pe această cale. Îl mai așteptăm și cu alte ocazii. Desigur, toate sunt în biserica acestea și de acum vom merge în cimitirul mănăstirii, în biserica de la cimitir, ne vom îmbrăca acolo și vom continua cu săvârșirea slujbei de parastas pentru Preasfințitul Emilian. Dumnezeu să-L ierte! Dumnezeu să-L ierte! Binecuvântați, Preasfințite Stăpâne! Binecuvântat este Dumnezeul nostru, totdeauna, acum și pururea, și în vecii vecilor. Omenește, Doamne!
tale. Ceata Sfinților a aflat izvorul vieții și ușa raiului, să aflu și eu calea prin pocăință. Eu sunt oaia cea pierdută, cheamă-mă Mântuitorule și mă mântuiește. Bine ești cuvântat, Doamne, învață-ne pe noi îndreptările Tale. Cei ce pe mielul lui Dumnezeu ați mărturisit și ați fost junghiați ca niște miei, invitați la viața cea neîmbătrânitoare și pururea veșnică Sfinților, aceluia cu din adinsul mucenicilor vă rugați, să ne dăruiască nouă dezlegare datoriilor. Bine ești cuvântat, Doamne, învață-ne pe noi îndreptările Tale. Cei ce-ați umblat pe calea cea strânsă și cu chinuri, toți care în viață crucea ca jugul ați luat, și mie ați urmat cu credință. Veniți, luați darurile care am gătit vouă și cu nunile cerești. Bine ești cuvântat, Doamne, învață-ne pe noi îndreptările Tale. Chipul slavei Tale cele negrăite sunt, deși cu rănile păcatelor. Miluiește zidirea Ta, Stăpâne, și o curățește cu îndurarea Ta, și moștenirea cea dorită dăruiește, făcându-mă pe mine iarăși cetățean al raiului. Bine ești cuvântat, Doamne, învață-ne pe noi îndreptările Tale. Ce cu mâna dintr-un neființă mai zidit și cu chipul Tău cel dumnezeiesc mai cinstit, iar pentru călcarea poruncii iarăși mai întors în pământ din care le-am fost luat, la cel după asemănare mă ridică, cu frumusețea cea dintâi iarăși împodobindu-mă. Bine ești cuvântat, Doamne, învață-ne pe noi îndreptările Tale. Odihnește, Dumnezeule, pe robul Tău și-l așează în raiul de cetele sfinților, Doamne, și drepții ca luminătorii strălucesc. Pe adormitul robul Tău îl odihnește, trecându-i lui toate greșelile. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, pe o dumnezeire întreg strălucit, cu dreaptă credință să o lăudăm strigând. Sfânt ești, Părinte, fără de început, Fiule cel împreună fără de început, și Duhule cel dumnezeiesc. Luminează-ne pe noi care cu credință slujim Ție, și ne scoate din focul cel de veci, și acum și pururea și în veci
vecii vecilor. Amin. Bucură-te, curată, ceea ce ai născut pe Dumnezeu cu trup, spre mântuirea tuturor, că neamul omenesc a aflat mântuire prin tine, și noi să aflăm raiul născătoare de Dumnezeu curată și binecuvântată. Aliluia, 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 slavă ție, Dumnezeule! Aliluia, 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 slavă ție, Dumnezeule! Aliluia, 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 slavă ție, Dumnezeule! Miluiește-ne pe noi, Dumnezeule, după mare mila ta, rugăm-ne ție, auzi-ne și ne miluiește. Doamne, miluiește! Doamne, miluiește! Doamne, miluiește! Pentru odihna sufletului adormitului robului lui Dumnezeu Emilian, episcopul, părintele nostru, și pentru ca să îi se ierte lui toată greșeala cea de voie și cea fără de voie. Doamne, miluiește! Doamne, miluiește! Doamne, miluiește! Ca Domnul Dumnezeu să așeze sufletul lui unde drept ți se odihnezi. Mila lui Dumnezeu, împărăția cerurilor și iertarea păcatelor lui. De la Hristos, împăratul cel fără de moarte și Dumnezeul nostru să cerem, Domnului să ne rugăm. Dumnezeul duhurilor și al tot trupul care ai călcat moartea și pe diavol ai surpat și ai dăruit viață lumii tale însuți, Doamne, odihnește și sufletul adormitului robului tău, Emilian, arhiereul, cu tot neamul lui cel adormit, în loc luminat, în loc cu verdeață, în loc de odihnă, de unde a fugit toată durerea, întristarea și suspinul, și orice greșeală a săvârșit el, cu vorba, cu fapta sau cu gândul, ca un Dumnezeu bun și iubitor de oameni, iartă. Că nu este om care să viețuiască și să nu greșească. Numai tu singur ești fără de păcat. Dreptatea ta este dreptate în veac și cuvântul tău este adevărul. Domnului să ne rugăm. Doamne, miluiește! Că Tu ești învierea și viața și odihna adormitului robului Tău, Emilian, arhiereul, Părintele nostru, Hristoase, Dumnezeul nostru, și Ție slavă înălțăm, împreună și cereri fără de început al Tău, Părinte, și prea Sfântului și Bunului și de viață Făcătorului Tău Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Odihnește, Mântuitorul nostru, cu drepții pe robul Tău și să nășluiește pe dânsul în curțile Tale, precum este scris, trecând ca un bun greșelile lui cele
de voie și cele fără de voie și toate cele cu știință și cu neștiință, iubitorule de oameni, slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Cel ce din fecioare ai răsărit lumii, Hristoase Dumnezeule, și prin înța fiii luminii ne-ai arătat, miluiește-ne pe noi. Minunat este Dumnezeu întru sfinții Săi, Dumnezeului Israel. Doamne, odihnește cu drepții pe adormitul robul Tău. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Nu este sfânt precum Tu, Doamne, Dumnezeul meu, care ai înălțat fruntea credincioșilor Tăi lume și ne-ai întărit pe noi de piatra mărturisirii Tale. Adorate șertăciune sunt toate, și viața aceasta este îmbrășeviscă unde se tubără tot pământeanul, precum a zis Scriptura. Când dobândim lumea, atunci în groapă ne săvârșluim, unde împreună sunt împărații și săracii. Pentru aceasta, Hristoase, Dumnezeule, pe robul Tău acesta mutat de la noi, odihnește-L ca un iubitor de oameni. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Prea Sfântă Născătoare de Dumnezeu, în vremea vieții mele, nu mă părăsi pe mine, ajutorul omenesc nu mă încredința, ci singure mă apără și mă mântuiește. Marea vieții văzând-o înălțându-se de viforul ispitelor, la limanul Tău celin alergând strică către Tine, scoate din stricăciune viața mea mult milostive. Cu sfinții odihnește, Hristoase, sufletul adormitului robului Tău, unde nu este durere, nici întristare, nici suspin, ci viață fără desfârșit. Singur ești fără de moarte, Cel ce ai făcut și ai zidit pe om. Iar noi, pământenii, din pământ suntem zidiți și în același pământ vom merge. Precum ai poruncit Cel ce m-ai zidit și mi-ai zis, pământ ești și în pământ vei merge. Unde toți pământenii mergem, făcând tânguire de îngropare, cântarea Aliluia. Cu sfinții odihnește, Hristoase, sufletul adormitului robului Tău, unde nu este durere, nici întristare, nici suspin, ci viață fără desfârșit. Născătoarea de Dumnezeu și Maica Luminii, într-o cântări cinstindu-o să o mărim. Pe Dumnezeu al vedea nu este cu putință oamenilor, spre care nu putează a căuta oștile îngerești, iar prin Tine prea curată s-a arătat oamenilor cuvântul înduat, pe care slăvindu-l cu oștile cerești, pe Tine te vei.
Doamne, miluiește! Doamne, Dumnezeul nostru care, prin înțelepciunea cea de negrăit, l-ai zidit pe om din țărână și întocmindu-l după chipul și asemănarea ta, l-ai împodobit cu înfățișare și frumusețe ca pe o cinstită făptură cerească, spre măreția și strălucirea slavei și a împărăției tale. Dar el, călcând cuvântul poruncii tale și nepăzind chipul de care era învrednicit, pentru ca răutatea să nu fie fără de moarte, din iubire de oameni, ca un Dumnezeu al părinților noștri, ai poruncit amestecului și împreunării acesteia și acestei negrăite legături a ta, prin vrerea ta cea dumnezeiască, să se desfacă și să se risipească, pentru ca sufletul său să meargă acolo de unde și-a luat ființă, până la obștească înviere, iar trupul să se desfacă în cele din care și fost alcătuit. Ție ne rugăm, Părintelui celui fără de început, și unii a născut Fiului Tău și Preasfântului și de o ființă și de viață Făcătorului Tău Duh, să nu îngădui ca făptura Ta să fie înghițită de pieire, ci trupul să se desfacă în cele din care și fost alcătuit, iar sufletul să se așeze în ceata drepților. Așa, Doamne Dumnezeul nostru, să biruiască mila Ta cea nemăsurată și iubirea de oameni cea neasemănată. Și dacă a căzut robul Tău acesta, arhiereul Emilian, fratele nostru, sub blestemul tatălui său sau al mamei sale, sau sub blestemul său, dacă a amărât pe vreun preot și a luat de la el legătură nedezlegată, dacă a căzut în grea furisenie de la arhiereu și din nebăgare de seamă sau din lenevie nu a dobândit iertarea, iartă-l pe acesta prin noi păcătoși și nevrednici slujitorii Tăi. Dumnezeu să-l ierte. Trupul lui desleagă-l în cele din care a și fost alcătuit, iar sufletul lui o rânduiește-l în corturile sfinților. Așa, Doamne Dumnezeul nostru, Cel care ai dorit sfinților Tăi ucenici și apostoli această putere, ca să dea iertare de păcate zicând, oricâte veți lega și veți dezlega, să fie legate și dezlegate și prin ei și nouă, deși suntem nevrednici, din iubire de oameni. Ne-ai dăruit această putere, dezleagă pe adormitul robul Tău, arhiereul Emilian, fratele nostru, de păcatul sufletesc și trupesc, să fie iertat și în veacul de acum și în cel ce va să fie, pentru rugăciunile preacurate și pururea Fecioarei Maicii Tale și ale tuturor sfinților. Amin. Domnului să ne rugăm. Doamne, miluiește! Stăpâne mult îndurate, Doamne, Iisuse Hristoase, Dumnezeul nostru, Cel care ai dăruit sfinților Tăi ucenici și apostoli cheile împărăției cerurilor, iar după sfântă învierea Ta cea de a treia zi cu harul Tău, le-ai dăruit puterea de a lega și de a dezlega păcatele oamenilor, ca să fie legate și în ceruri, câte de ei pe pământ s-au legat, tot așa să fie dezlegate și în ceruri, câte de ei pe pământ s-au dezlegat. Cel ce prin nespusa Ta iubire de oameni ne-a învrednicit și pre noi, smeriți și nevrednicii robii Tăi, ca să fim moștenitori ai aceluiași preasfânt dar și har, ca și noi de asemenea să legăm și să dezlegăm cel ce se întâmplă în poporul Tău. Însuți, prea bunule Împărate, prin mine smeritul și nevrednicul Tău slujitor, iartă adormitului robului Tău, Emilian arhiereul fratele nostru. Orice a greșit ca om într-o această viață, iartă lui toate câte a păcătuit, cu cuvântul, cu fapta sau cu gândul, dezlegându-l de legătura cea pusă în orice chip asupra lui, prin care el însuși, din mânie sau din altă pricină, s-a legat pe sine sau de la vreun arhiereu sau de la preot sau de la altcineva, a suferit o alunecare ca aceasta prin invidia și lucrarea diavolului. Binevoiește, prea bunule și mult îndurate Doamne, ca sufletul său să se așeze cu sfinții care din veac au bineplăcuție, iar trupul să se dea firicele de Tine zidite,
că binecuvântat și proslăvit ești în veci. Amin. Domnului să ne rugăm. Doamne, miluiește! Domnul Iisus Hristos, Dumnezeul nostru, Cel care a dat Sfinților Săi ucenici și apostoli dumnezeieștile porunci, ca să lege și să dezlege păcatele celor căzuți. Și de la ei, asemenea și noi, am primit putere să facem aceasta. Să te ierte pe tine, frate duhovnicesc, arhiereule Emilian, de tot ceea ce ai greșit în viață ca om, cu voie sau fără de voie, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Înțelepciune, binecuvintează. Cel ce a înviat din morți, Hristos adevăratul Dumnezeul nostru, pentru rugăciunile preacurate Maicii sale, ale Sfinților, slăviților și întru tot lăudaților apostoli, ale cuvioșilor, de Dumnezeu purtătorilor părinților noștri, ale Sfântului și dreptului Lazar, cel înviat a patra zi din morți, și pentru rugăciunile tuturor Sfinților, sufletul adormitului robului său, Emilian, arhiereul, fratele nostru mutat de la noi, în corturile drepților să-l așeze. Amin. În sânul lui Abraham să-l odihnească, cu drepții să-l numere, iar pe noi să ne miluiască ca un bun și iubitor de oameni. Pentru fericită adormire, veșnică odihnă de Doamne, sufletului adormitului robului Tău, Emilian, arhiereul, părintele nostru, și fărui, Doamne, veșnică pomenire, Veșnica lui pomenire, Veșnică pomenire, veșnică pomenire, veșnică lui pomenire. Și fă-mi, Doamne, veșnică pomenire. Veșnică să-l ierte, să-l odihnească, cu drepții să-l numere, iar pe noi să ne miluiască ca un bun și iubitor de oameni. Amin. Dumnezeu să-l ierte. Să fie primit.